Salut și bine ai venit la Vision Fix București, pe strada Dr. Iacob Felix 99. Să-ți prezint puțin magazinul nostru. Aici e colega mea Mădălina, optometristă, iar aici sunt ramele noastre cu clipon și celelalte rame de toate felurile. Un showroom generos, după cum poți vedea. Iar aici e cabinetul nostru de testare, unde s-a teleportat între timp Mădălina și unde îți reparăm vederea cu aceste aparate șmechere. Ăsta e un dioptron care face măsurătoarea obiectivă, iar aici sunt trusa de lentile și panoul cu care se face testarea subiectivă de către tine. Shop-ul este al tău pentru 45 de minute. Îți facem testare optometrică amănunțită și îți oferim consiliere detaliată pentru alegerea ramelor și a lentilelor de care ai nevoie. Acestea fiind spuse, să ne privim cu bine.